1400 de euro? Da. Mamă. Ce motor ai pe ea? Materiale sau? Violent driving. Mamă, cum se audă astea, știi? Salutare, dragi prieteni, sunt Andy Popescu și astăzi facem vlog cu MH2 Manhart. MH2 Manhart. Mă referam că... Da, mă referam Alex. care e numelul tău. Alex. Alex, salut Alex. Salut. Este un M2 Da? de la Manhart. Manhart, da? Da. Ăsta e un tuner de BMW? Nu strict BMW. Fac mai multe. Eu fac și Lamborghini Urus, mai multe Da? mașini. Da. Din ce țară? Germania? Da. Urus Ok. am înțeles că s-a cumpărat fix în România. Adică am văzut o firmă de colantat de România cu el adus aici. Nu cred că l-au dus doar să-l colanteze. De unde ai luat mașina? De la ei am găsit-o pe mobile. Adică eu vorbeam cu ei de ceva timp. Nu știu, de vreo 2-3 luni. Prima oară băusem un 135 făcut de ei cu 400 de cai, dar tot nu eram hotărât că nu era ceva special. La câți kilometri ai luat-o? La 19 ani? 19.000, deci ai făcut 7.000 de kilometri cu ea. Da. Cât a fost mașina, dacă poți să ne spui? 50 fără TVA. 50 fără TVA. Ce modificare ai făcut la mașină? Eu am pus volanul în performance. De unde l-ai luat? L-am comandat după cod. După cod? Da. De la BAV Auto. BAV Auto. Cât a fost volanul? 1400 cu tot cu trim. Cu tot cu trim. Trimul de carbon. 1400 de euro? Da. Mamă, o grămadă de bani pentru un volan, Mai 1400 de euro. erau 300 de euro și luam pe cel V1 cu licurice și cu durațiile toate alea, dar nu am nevoie. Spune-mi cum e asta comparativ cu un V10, că mi-ai zis că ai mers cu un V10. Cu ce Dar V10 nu ai am mers? condus, am fost în dreapta. Da. M5. M5. Da. A, M5 e 60. Da. Am fost în dreapta și mi s-a părut brută rău de tot. De ce ai preferat M2 față de un M5 sau nu, față de M5 sau un M6 V10? Pentru Da, voiam să fie mașină mică, motor mic, nu voiam să fie V8, voiam să fie mică, turbo. Nu mi-am luat mașina asta pentru viteză maximă, mi-am luat-o doar să mă distrez cu ea. Păi și nu te distrezi mai bine cu un V10? Nu, e foarte greu. Nu știu, nu-mi place. Am avut Păi n-ai condus? Ba da, fratele Ai meu. condus? Da, fratele meu. Nu V10. Păi asta zic. De ce ai preferat? Am vrut mașină nouă și V10 nu se mai fabrică. Ok, că asta întreb pe mulți, știi? De ce preferă o mașină nouă care să fie o grămadă de bani și super scumpă ca porcul, în loc să-ți iei... Ce motor ai pe ea? 3000. Benzină? L-ai lăsat pe ăla cu Mercedes-ul? They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. Am lăsat să mă lipeșească. Cum ai putut să faci un asemenea sacrilegiu? Da. Să-l lai să te depășească? Am vrut mașină nouă ca să o țin mai mult timp. Eu cred că pot să țin M6-ul meu, cred că pot să-l țin lejer, 10 ani. Nu cred că ții tu mașina asta 10 ani. Ba da, o să O să ții Nu 10 o să dau ani? niciodată. O să rămân în garaj, lângă alte mașini. Am vrut mașină nouă, pur și simplu. Nu m-ar fi desfăcut o generație veche de navigație, de clustere, de alte chestii. Și F10-le, sincer, era prea brutal pentru mine. F10? V10-le, pardon. V10 era prea brutal. Da. Deci ești de acord că e prea Da, brutal? da. Adică e mai brutal? Da. Că dacă îi întreb pe mulți oameni, nu. Cum mă, M4 sau M2, astea sunt mașini noi, sunt mai tari decât Nu, V10. frate. Am condus, am avut pentru 3 săptămâni, zi de zi, F10 M5, l-a avut fratele meu, l-a vândut. 4x4 turbo. Da, 4x4 turbo. Și nu puteam să fac niciun termen de comparație între V10 și V8, chit că era mult de mai nou. Într-adevăr, caii făceau diferența, dar Dar nu se viteză. simțeau. Da, nu se simțeau. Exact. E vorba de senzația pe care ți-o dă mașina. Înainte să iau mașina asta, am mers cu M2 stock. Și cât are? 370 de cai, ceva de genul. Mașina are destul de multă senzație pe lângă un M5. Pe mine mă fascinează faptul că, deși noi explicăm oamenilor clar treaba asta, Nu înțeleg. bă, state proști încât nu Nu, înțeleg. trebuie să meargă ca să înțeleagă. Băi, nu, adică îți trebuie niște neuroni ca să înțelegi treburile astea. Deci mașina e din anul 2017 luna 10. aproape 2018. Ce motor are? 3000 benzină. Motorul de pe M4? Nu. Nu. Ăla e S55, ăsta e M55, gen de pe 335, 340. Ok, deci ideea e că are 3 litri Da, 6 cilindri Da, turbo. și probabil 4 supape pe pistoane. Da, Câți cai dezvoltă stock? 370. 370 de cai. Da. Și ăsta fiind preparat, are... 420 cu stage 1. Și de ce nu cred eu că poate să dea șoc așa ca V10-le? Pentru că V10-le, când ai apăsat accelerația și s-au deschis clavetele de admisie, el îți dă toată puterea motorului. Da. Ăsta, având 3 litri, el degeaba deschide, pentru că îți dă 3 litri, nu-ți dă 5 Da, litri, e cum vorba de îți dă capacitate. ăla. Da.
Și mai e o treabă, ăsta, chiar dacă e mai rapid pentru că odată ce s-au deschis alea, clapetele, împing foarte mult turbinele. Da. Și atunci, până la urmă, ai o accelerație mai rapidă, de la 0 la 200 să zicem, dar senzația e mai lentă. De exemplu cu... Uite, mă duce în spate așa, Da. dar nu e la fel de violent. Da, aia te bagă în scaun, nu? Eu mereu, în toate vlogurile mele, i-am zis pe ăștia de câte ori le-am spus să-și ia o mașină care le place lor. Da, știu. Nu care îmi place mie, nu care îți place ție. Ia-ți, frate, mașina după gustul tău. Da. Că nu merg eu cu mașina, mergi tu cu mașina. Da. Cam care e diferența de preț între noi doi fără modificările de la Mahar și cu modificările? Vorbim strict pe anul ăsta de fabricație și pe dotările de fabrică. Da. Ale mașinii, cred că vreo 7.000 de euro. 7.000 de euro, nu e mult. Nu e mult deloc, dar ideea e că își fac bani și din revânzările pieselor ce le rămâne. Evacuarea veche, suspensia veche, jantele vechi. Am înțeles. Deci dai cu 7.000 de euro mai mult decât ai fi dat pe un M2. Da, și am făcut un calcul, toate modificările făcute de ei, carbon parțurile de exterior, suspensia, evacuarea, excluzând stage 1 și jantele, îmi ducea undeva la vreo 14.000 de euro. Și oricum nu mi ieșeau așa în România, nu, trebuie să plec în deci Germania. dacă asta mai ieftin decât dacă ar fi lăsat să faci tu modificările. Și oricum nu mă abțineam, că mă bolă să modific. Ok, dar modificările principale, adică ăștia 7.000 de euro, ce ai avut în afară de design? Că uite, volanul ți l-ai luat tu, ăsta l-ai luat tu, deci mai mult cai putere. Da, a fost Ok. stage-ul, a fost softul. Da. Evacuarea cap-coadă, downpipe fără catalizatoare și finală doar. Jantele, Și jantele, da, alea sunt scumpe. da, dar sunt ale lor, gen, nu le-au cumpărat. Doar arcurile reglabile pe duritate de la KV, fără amortizare, amortizoarele sunt stock. Da, Poți să faci mașina mai rigidă sau da, mai da, moale. nu dau pe sport să întăresc cu amortizările. Ok. Și este un lucru foarte bun. Am avut pe F30 o suspensie sport și era mult mai rigidă decât e mașina asta. Tare, deci uite, vezi, ai două chestii mișto. Ai unul că poți să faci toba să se aude mai încet, când Da. ai chef de pops and bangs să fie Da. tare de tot. Bine că oricum pops and bangs sunt mereu. Dar când ai chef să se audă tare toba, se aude tare. Da, Când exact. ai chef să se audă la drum lung mai ales, știi? Da. La drum lung bănuiesc că o mai închis. Nu. Lucrul care îmi place cel mai mult la evacuarea asta este faptul că mașina asta se aude tare doar în ture. Înțelegi? Dacă eu merg cu mașina asta în treapta a 7-a, Merge ok. 140 Nu la te oră, o deranjează să la fie oameni. în 2600 de ture, nici nu simt evacuarea. Violent driving. Mamă, cum se audă astea popurile. Pasaje frumos. Chiar dacă M6 e mai brutală, asta e mai frâșneață. Unii chiar se întreabă, vin la mine pe autostradă, îmi dau flash-uri Da. și mă dau pe dreapta, merg cu, nu știu, 140, 150 în media mea, nu stau Da, să da, da. alerg mașina. Gen, dacă Și vine să unul surprinzi. cu un M6 în spate, da frate, mă apuc cu el, știi? Dar nu așa. Și se dă pe dreapta și se uită la mine. Ce faci? Ce faci? De ce nu-i dai? De ce mergi așa La încet fel cu mașina La asta, fel cum a știi? fost ăsta și ce faci, fratele? S-a pălat cu G-Class Da, sau cu da, G-Class, da. știi? Adică, what the fuck? Și zic, du-te frate liniștit, lasă-mă în pace, știi? Dar nu, știi, cu datul nu mă dau în fiecare zi. Știi că oamenii mă întreabă, bă, ce faci, mă, de ce nu mai schimbi tu traseul? M-am plictisit cu traseul ăsta. Uite, frate, am schimbat traseul, uite ce e. Știi? Da. Adică acolo măcar aveam un loc unde nu erau mașini, puteai să dai șoc la greu, puteai să filmezi cu drona, aici nici n-am ce să filmezi cu drona. Mergea acolo. Da, și ca modificări am pus charge pipe, intercooler pipe, acum siliconice de la Forge. Am comandat intercoolerul, tot la fel de la Forge, și am vorbit cu cei la Manhart, trebuie să mă duc pentru resoftare și mi-au spus că o să ajung undeva la 470. Resoftarea. Da, și am pus și air intake de la MSK Performance. După asta ar fi, intercoolerul și resoftarea ar fi ultimele modificări pe turbina asta stock. După aia în celelalte turbine să mai urc. Dar nu mă grăbesc, că asta într-un an, 2 eu să schimb și turbina. Cât crezi că poți să mergi în Germania cu ea? 300? Peste 300? Am întrebat asta când am luat mașina, că am vorbit cu oamenii o lună până să mă convine să iau mașina asta. Mi-au spus că mașina asta dezvoltă puterea undeva la M3 M4. M3 M4 are 330 în bord. Asta are scos orice limitator și acum o să se blocheze la 300, dar ei spun că au depășit, nu mi-au spus, n-am mai cer detalii, dar dacă o dau pe Speed Info gen digital, ar trebui să sară. Toți prietenii mei îmi spun, domne, că e foarte brutală mașina, în dreapta. Mă rog, nu că au mers cu foarte multe mașini sport. Dar eu fiind în stânga și obișnuindu-mă cu ea, nu mai mi se pare așa, de asta tot încerc să mai fac câte ceva, știi? Violent driving. Mamă, cum se audă astea Asta e pe confort. Da, e mai multe pops and bangs.
scrie acolo. Acolo bag? Nu. Amanet auto, o bag acolo? O dă? Nu. Fie de 30.000 pe ea? Cât crezi că dau ăștia la amanet auto? 33.000 maxim. Da? Dau jumătate. Jumătate? Da, crezi că... Păi jumătate din valoarea mașinii. Păi da, e gen, iar vună oarecum, trebuie să poți să o iei înapoi. Păi e un împrumut. Adică tu duci mașina la amanet, e un împrumut. Dar de ce crezi că nu e privit bine serviciul ăsta? Pentru că a plecat la ideea de amanet comunistă cu aurul, gen, Da. știi? Și dacă stai să te gândești, Doamne, mai bine îmi dau mașina asta, Da, că oricum îmi stă în fața blocului, Da. fac rost de niște bani repede, da. nu mă încurc cu băncile, nu trebuie să fac cu cămătar, Da, e doar exact. o arvună, lași Îți iei un bun. 30.000 Da, e ca și într-o cum zi, e ca și cum ai pe loc. lăsa apartamentul. Știu, da, da. Gaj, știi? Da, da. La bancă. Da, și poți să scoți când vrei tu. Exact. Și îți hotărăști tu, gen, dobânda zilele. Dacă tu faci rost de bani mâine, uite, asta e mișto chestia dacă găsești o combinație. Și Da, și ai nevoie de bani și știi că îți scoți banii repede, gen, să iei ceva, să o vinzi, găsești un cumpărător la mașină. Îți iei repede. 30.000 pe loc. Da, da. Da. Au camere de la vederi, îți vezi mașina nu stopă telefon. Da, știu, pe Știi? aplicație. Se notează numărul de kilometri, nimeni nu merge cu mașina, îți face poză la mașină. Adică, frate, sunt niște condiții ca în Occident. Atrage toate privirile. Ok, hai să sărim în M6. Se aude un pic. Sau. La E4 n-am simțit chestia asta, știi? Adică nu ești așa conectat cu motorul, dar... Adică ești conectat cu motorul, dar cu un motor mai mic. Mie asta mi-a plăcut la M2. Ești mai mult conectat cu mașina, tu ca șofer, decât cu M4. Dar n-ai zis că n-ai mers cu E4. Nu. Dar gen m-am documentat că l-am căutat pe foarte multe fore. Deci n-aș vrea să faci vlog vinerea, vezi? Day 2. 2,000 years later. Deci vezi de ce aleg eu ruta aia? Da. Că nu e atât de nașpa. Nu e perfectă. Nu știu ceva. Păi am stat vreodată în trafic așa, în halul ăsta? Nu. Salut, salut! Oamenii zic că sunt regizate fazele astea, știi? Da, da. Așa aș fi crezut și eu înainte. M-am Cum, mă, vorbit cu toți ăla, așa, toți M-am vorbit cu te ăla să știe, vină, m-am vorbit cu ăla să vină să mă salute. Te urmăresc acum 4-5 mașini toți în spate să te-ai tăi. Da. Are telefon pe mână, știi? Dacă eu făceam story, eram așa, direct nu mai am blocat telefonul, direct n-am mai avut ce treabă. Și altă chestie mișto, vezi, când stai pe loc și dacă pleci direct, Da, ai văzut cum a turat-o și pe aia. da, i-a dar dat. sunt moarte cauciucurile, nu face motor. Da, păi de asta vreau să le schimb, știi? Da, Ți s-a părut mai puțin violent decât M5-ul ăla? la fel. La fel, e aceeași cutie, aceeași motor, îți dai seama că diferența de greutate, aerodinamica oricum nu se pune, Da. diferența de greutate este insuficientă ca să simțim noi vreo diferență. Da. Da, uite, vezi, de exemplu, eu prefer SMG-ul, de ce? Pentru că poți să schimbi la fel, adică nu e o cutie automată, asta nu e o cutie automată, e o cutie manuală, robotizată și Da, poți da. să schimbi eu de aici. De asta și vreau să te întreb, de ce preferi să calci Senzație. ambreiajul? Pe ce senzație? Că la fel e Nu știu, senzația am și la asta. impresia că... Că poate La fi mai șofer. violentă, că poți să o turezi mult de tot și după aia să lași ambreiajul. Da, asta una și la șofer, nu știu, tu schimbând și acționând Păi, ambreiajul, da, e numai pe manual, uite, de exemplu e a întâia, da? A doua. Ai văzut? A treia. și nu știu, n-are lagul ăsta. Asta e, mă rog, asta e și cutie mai veche, dar aia chiar mai nou. Uite, a treia. Mi se pare că are lag foarte mare cutia asta. Da, eu cred că ar fi mult mai tare senzația dacă aș avea cauciucuri. Da, Clar. clar. Știi că mi-a cumpărat deja discul de ambreiaj? De ce? Ăla. Să l-ai pregătit? Da, să-l pregătit, că e ieftin, e 20 ceva de milioane, 500 de euro. Și plus că, da, asta, scade ambreiajul foarte repede la cumpărul ăsta. Nu cred. Uite mă, adică n-am simțit asta în M2-ul tău. Nu, oricum nici n-am avut unde să-i dau, dar oricum nu se compară, ți-am spus în start pentru că știam despre ce e vorba. Vorba de cuplu, cum mă bag așa, mă lipește capul de tetiere, știi? E senzație. Nu știu, e fix sunetul la
de la Monaco, de tunel la care mă uitam, era mic, știi? Bă, da, și asta conduce, frate. Știi? E marfă, frate, Da. deci n-are cum să nu-ți placă. Bun, Dar deci hai nu să e vorbim grea. de lagul E ăla. foarte grea. Lagul ăla este grea, ok, dar lagul ăla mă face pe mine să am o senzație mult mai puternică. Pentru că mă bruschează, pac! Da, e lagul ăla și după aia când vine tot cupul Adică de tine. Da, eu dacă într-adevăr. am de ales la cutia asta, aș prefera să aibă lagul ăla decât să fie DCT. Pentru că la DCT eu m-a dus, m-a propulsat. Pe mine nu mă interesează să scot cu încă 0,1 secunde mai rapid 0-100. Mă interesează senzația pe care o simt. Da, fiecare, la fel cum ție îți place break-ul. Într-adevăr, mi-ar fi plăcut. Mi-ar plăcea să am un 1M Coupe, seria 1 de la vechi Da. M, cu F10 manual. Cu Ce? Cu? V10 manual. Cu V10 manual, da. Îți dai seama mașina? Da, corect, ar fi super tare. Foarte Da, mă, șmecher. de asta e important să-ți iei mașina după cum îți place ție. Nu după cum îți place mie, după cum îți place ăla. Da. Fiecare își ia mașina pe care o vrea el. Da. Tu preferi break, eu prefer cu lagul ăla la cutie. Da. Nu-mi place lagul la turbo, pentru că lagul la turbo îți dă o senzație de smooth, știi? Pentru că... Da, Da. nu e brutal. Deci 70 la oră, 60 la oră, la 70 la oră trage mai tare. Gol în stomac când ai dat topicul ăsta așa. La 70 la oră trage mai tare, știi? Că e mai turată. Ok, ăsta a fost vlogul. Lăsați-ne un comentariu. Nu? Mirease un pic, a? Ai zis că l-ai acolo pregătit, nu e problemă. Ăsta a fost vlogul, lăsați-ne un comentariu. O să citim și noi toate comentariile voastre. Dați-ne un like sau un dislike. Corect? Acceptăm o jehenie. Acceptăm și dislike. Și trimiteți vlogul ăsta unui prieten, să se bucure și alții de... Dacă credeți că a fost interesant. Dacă nu credeți că a fost interesant, dislike, direct. Unsubscribe. Unsubscribe. Ok, bye.